Vă invit să deschideți împreună cu mine Scriptura la Fapte, capitolul 5. Voi citi de la versetul 1 la versetul 10, pagina biblică 1060. Faptele Apostolilor, capitolul 5, citesc Scriptura de la versetul 1 la versetul 10, pagina biblică 1060. Dar un om, numit Anania, a vândut o moșioară cu nevastă sa Safira și a oprit o parte din preț cu știrea nevestei lui. Apoi a dus partea cealaltă și a pus-o la picioarele apostolilor. Petru i-a zis: Anania, pentru ce ți-a umplut Satana inima ca să minți pe Duhul Sfânt și să ascunzi o parte din prețul moșioarei? Dacă nu o vindeai, nu rămâneai a ta? Și după ce ai vândut-o, nu puteai să faci ce vrei cu prețul ei? Cum s-a putut naște un astfel de gând în inima ta? N-ai mințit pe oameni, ci pe Dumnezeu. Anania, când a auzit cuvintele acestea, a căzut jos și și-a dat sufletul. O mare frică apuca pe toți ce ascultau aceste lucruri. Flăcăii s-au sculat, l-au învelit, l-au scos afară și l-au îngropat. Cam după 3 ceasuri a intrat și nevastă sa, fără să știe ce se întâmplase. Petru i-a zis: spune-mi, cu atât ați vândut moșioara? Dar răspunsea: cu atâta. Atunci Petru i-a zis: cum de v-ați înțeles între voi să ispitiți pe Duhul Domnului? Iată, picioarele celor ce au îngropat pe bărbatul tău sunt la ușă și te vor lua și pe tine. I-a căzut îndată la picioarele lui și și-a dat sufletul. Când au intrat flăcăii, au găsit-o moartă, au scos afară și au îngropat-o lângă bărbatul ei. Amin. Vă rog să vă reașezați. Zile trecute mergeam cu mașina și la un moment dat mi-a tras atenția un panou publicitar, un panou electoral. Și printre altele se spunea acolo: dacă ajung președinte, tai toate dobânzile la bancă. Ca unul care am rată la bancă, am zis: Doamne, mare lucru ar fi. După câteva momente de reflexie, m-am gândit că totuși lucrul acesta e cam imposibil. Și totuși, oamenii mint așa din numai în numai. De fapt, se și spune, printre altele, toată lumea minte, domnule. Și sunt momente în care nu ai ce să faci. Trebuie să minți. Ca să câștigi, ca să ieși cu fața curată dintr-o situație neplăcută, ce să facem, domnule? Toată lumea minte. De fapt, asta este condiția de pe pământ. Și totuși, Biblia ne spune că a minți este păcat și este greșit să minți. Și în această dimineață, pornind de la cuvântul pe care l-am citit din cuvântul lui Dumnezeu, aș vrea să aduc 3 argumente, 3 motive pentru care e foarte bine să renunțăm la minciună, pentru care trebuie să renunțăm la minciună. Mesajul se intitulează 3 motive pentru a renunța la minciună. 3 motive pentru a renunța la minciună. Primul motiv este pentru că nimic nu va rămâne ascuns. Primul motiv pentru care fiecare dintre noi trebuie să renunțăm la minciună este faptul că nimic în lumea aceasta nu poate să rămână ascuns. Textul nostru spune că un soț și o soție au făcut o discuție de familie, o reuniune de familie, au avut o proprietate, au vândut-o. Se pare că Anania s-a cam dat mare în fața fraților de la adunare, în fața lui Petru, că va dărui totul în numele Domnului și când au văzut câți bani au obținut, i-a fost greu să-i dea, pentru că a fost o sumă totuși substanțială și pe parcurs s-a răzgândit. Acum, nu a fost neapărat problema că s-a răzgândit, ci problema a fost cum a procedat, adică ipocrizia care risca să pătrundă în biserică și să bulverseze biserica primului veacul după Hristos. Avea destule prigoane din afară, nu mai avea nevoie de alte tulburări interne. Și el putea să spună: frate Petre, eu am zis că dau atâta, dar uite, nu mă lasă inima. Inima mă lasă să dau numai atâta, dar îi dau ăștia cu bucurie, Domnul să-mi primească. Și Petru ar fi spus: Dumnezeu să te binecuvânteze și Dumnezeu să-ți răsplătească. Nimeni nu l-a pus pe el să vândă totul și să dea toți banii. A fost propria lui decizie de a nu se lăsa puțin mai prejos decât un alt frate din adunare. Că vorba aceea, de ce m-aș lăsa eu? Eu cunosc pe cineva într-o altă biserică care de fiecare dată îi cere păstorului evidența cu cine cât dă. Și zice: frate, zice, eu vreau să văd dacă sunt în top. Și păstorul cu mare bucurie zice: bă, dacă vrei să vezi, poftim, hai să vezi tu cât dai tu. Nu e atât de important să vezi dacă ești în top. El cred că s-a gândit să fie în top. Adică, de ce m-aș lăsa eu mai prejos de? Pentru că toată lumea l-a apreciat, a fost om cu dare de mână. Și problema a fost, de fapt, ipocrizia. Vine el la adunare cu banii respectivi, în loc să primească binecuvântarea Domnului, Petru îl întreabă frontal și spune: Anania, am o întrebare pentru tine. Cum de s-a putut oare naște gândul acesta în inima ta? Adică tu nu-ți dai seama că mințindu-mă pe mine, de fapt îl minți pe Dumnezeu? Cum
te-ai putut gândi la așa ceva? Dar se pune o întrebare, cine a fost acolo de față în familia lui Anania și a Safire când au purtat ei această discuție? Unul singur a fost acolo de față, Dumnezeu. Și Dumnezeu cunoaște toate lucrurile. Însuși Hristos a spus că nimic în lumea aceasta nu va rămâne ascuns. Deci este foarte important ceea ce spunem în familie, ceea ce spunem între prieteni, între cunoscuți, să putem să stăm lângă ceea ce spunem, să fim oameni de onoare, pentru că nimic nu va rămâne ascuns. De ce să renunți la minciună în familie? De ce să renunți la minciună la serviciu? De ce să renunți la minciună între vecini, între cunoștințe, între prieteni? Pentru că nimic în lumea aceasta nu poate să rămână ascuns. Un frate la o biserică pe care o păstoream în urmă cu ceva vreme, undeva nu departe de Oradea, avea obiceiul să vină, să nu mai vin la adunare. Am urmărit așa, nu cred că a avut în anii de slujire pe care am făcut acolo, nu cred că a avut 2-3 duminici așa consecutive. Venea, iar nu mai vine un timp, iar venea și mai departe. Și mă duc eu să văd totuși care e motivul că nu vin la adunare. Ca să mă încurajez să putem o discuție mai consistentă, l-am luat pe un frate diacon mai în vârstă ca mine să-l vizităm, să vedem ce avem noi să-i spunem fratele sau ce are să ne spună de ce nu vine la adunare. Și mă duc eu, bat la ușă, am avut o lecuță de mers până acolo, bat la ușă, sun la sonerie, după ceva vreme îl văd pe fratele după perdea. Trage perdeaua, draperia, se uită să vadă cine îi la ușă. Când mă vede pe mine și pe fratele diacon, trage înapoi perdeaua, eu zic, dacă te-am venit până acea, nu mă duc așa, fără să am două vorbe cu el. Eu mai sun o dată la sonerie, vine pruncul lui, vreo 7 anișori avea băiețelul atunci, pace frate Dan, pace, zic eu, tăticul tău, frate Dan, mi-a zis tati să spun că nu e acasă. De fapt, de fiecare dată în viață, adevărul iese la suprafață. Așa le lucrează Dumnezeu. În 2012, lumea sportivă, ciclismul a fost de-a dreptul zguduit când unul dintre cei mai mari cicliști din lume, Lance Armstrong, a fost depistat ca fiind dopat. După ce a câștigat 7 tururi consecutive ale Franței, au fost niște suspiciuni serioase de dopaj pentru că avea niște performanțe unice în istoria ciclismului. Și a fost verificat un control mai mănunțit și s-a constatat faptul că acest ciclist de excepție într-adevăr se dopase. Mai târziu, într-o emisiune televizată din Statele Unite ale Americii, el a recunoscut că de fiecare dată când a participat la cele 7 tururi ale Franței pe care le-a câștigat consecutiv, de fiecare dată era dopat. Lucrul acesta l-a făcut să îi se umple fața de rușine, i s-au retras medalile de învingător și toată credibilitatea lui a fost pusă sub semnul întrebării. De ce? Pentru că așa lucrează Dumnezeu. Nimic nu rămâne ascuns. În viață toate lucrurile ies la suprafață. Degeaba îți minți soțul sau soția într-o zi, lucrurile vor ieși la suprafață. Degeaba îți minți un partener de business, un coleg de slujire, într-o zi lucrurile ies la suprafață. Degeaba minți, nu știu, la serviciu, pe șef, pe patron, pe angajat, că lucrurile ies la suprafață. Dumnezeu este pus în slujba scoaterii adevărului la suprafață. Dacă vrei să ai credibilitate, dacă vrei să ai pace la tine acasă, dacă vrei să te pui seara în pas să te culci și să fii un om liniștit, dragul meu, fii un om al adevărului, pentru că întotdeauna lucrurile nu pot rămâne ascunse, pentru că Dumnezeu întotdeauna scoate lucrurile la suprafață. Primul argument pentru a renunța la minciune este că nimic nu poate rămâne ascuns. Cartea Geneze ne prezintă faptul că într-o zi vine Iosif la frații lui cu de mâncare. Când îl ved ei de departe, zic, iată făuritorul de vise, haide să punem mâna pe el, să-l omorâm și vom vedea ce se va lege de visele lui. Între timp, nu-l omoară, l-aruncă într-o groapă cu noroi, dar zice, mă, mor aici, totuși e fratele nostru, o zi noasele noastre, hai mai bine să-l vindem sclav într-o țară străină. Și chiar așa și fac. Îl vând sclav într-o țară străină, îl vând sclav în Egipt. Vine o mare criză economică. Și ei au probleme financiare, au nevoie de pâine și se vor întâlni cu Iosif. Dar până atunci, ce fac ei? Cum să-și acopere mizeria pe care au făcut-o? Spune Scriptura că l-au dezbrăcat de haina lui, probabil au sfâșiat-o puțin să mimeze tot teatrul acesta, apoi au înjunghiat un ied, au moiat haina în sânge și trimite lui taică-su spunând, au stată, vezi dacă nu cumva este haina a fratelui nostru, că n-ar fi putut să spună, ci a fiului tău. Taică-su cunoștea haina și zice, o, e haina lui Iosif? 100% zice, l-o fi întâlnit, o fiară sălbatică la spâșia și spune Scriptura că luni de zile, ani de zile, Iacov era în depresie, era amărât din cauza fiului său. Zicea, fiul meu a murit, era amărât. Și frații lui, Iosif, fiul lui Iacov, se uitau toți la taică-su cum se prăpădește, cum este în depresie, cum este în durere, cum plânge, cum este necăjit, cum este amărât și nici măcar nu le pasă.
Trec 22 de ani. 22 de ani în care le lasă pe tata să trăiască în durere. Nu le pasă că taică s-o face infart. Nu le pasă că face diabet din cauza stresului și a necazului. Nu le pasă de absolut nimic. Își acoperă păcatul. După 22 de ani n-au ce să facă, domnule. Trebuie să meargă să-și câștige pâinea, că altfel mor de foame. Dumnezeu a dus criză economică și trebuie să meargă în Egipt. Au amânat ani de zile ideea să meargă în Egipt, ca nu cumva să meargă pe urmele lui Iosif, pentru că îi mustra conștiința. În cel din urmă, de voie, de nevoie, tocmai acolo ajung, și când ajung acolo, la un moment dat, Iosif li se descoperă, le piere orice grai, nu mai pot să spună nimic, Iosif stă de vorbă cu ei. Și le spune ceva extraordinar de interesant. Duceți-vă acasă la tata și spuneți-i că eu trăiesc. N-am fost sfâșiat de fiare așa cum probabil și-a imaginat, n-am murit, ci eu trăiesc. Chiar eu însumi, zice, conduc cel mai mare imperiu al vremii. Acum imaginează-ți pe frații lui Iosif venind la taică-su și spunându-i, pentru că se spune în viața de fiecare zi că dacă vrei să diminuezi o presiune, cumva trebuie să anticipezi momentul să faci tu primul pas. Adică să nu vină taică-su acolo și să spună: Iosif, auzi, uite ce mi-au făcut frații, cumva să diminueze impactul acesta negativ, să stea ei înșiți cu tata de vorbă: tată, uite ce s-a întâmplat. De fapt, nu a murit Iosif. De fapt, a fost o scenare. De fapt, i-am lăsat să trăiești în această dramă existențială 22 de ani. Dar uite, Iosif este în viață, chiar el este prim-ministru. Dar uite, noi am făcut ceva, tată, că o trebuie să se mărturisească, nu a avut ce să facă. Cumva să aplaneze tensiunea respectivă, să iasă cât de cât rezonabil sau cât mai rezonabil de aici. Și zice, uite, noi l-am vândut. Și acum ajunge Iacov în Egipt și la un moment dat trec anii, se pregătește de moarte. Diferența între el și taică-su este că și-a învățat lecția. Taică-su a dat o binecuvântare unuia singur. Și de aici au rupt relația dintre cei doi copii. Tot timpul a fost relația distrusă între ei. Și de aici apare tot calvarul lui Iacov, pentru că Isaac a zis: toată binecuvântarea o dau doar unuia dintre copiii mei. El și-a învățat lecția: 12 prunci am, 12 copii am, la toți le dau câte o binecuvântare. La fiecare cât poate duce, la fiecare îi dau câte ceva, ca să facă pace și iubire între copii. Înțelept tatăl a fost. Și acum își rostește binecuvântarea înainte de moarte și zice: arcul arcașilor a fost îndreptat cu putere, cu răutate spre Iosif, domnul fraților lui, dar puternicul lui Iacov l-a izbăvit. Cine sunt acești arcași care au tras cu arcul în Iosif? Frații lui care l-au vândut. Oare au putut cei 22 de ani să ascundă fapta lor, minciuna lor? N-a putut. Pentru că Dumnezeu este adevărul însuși și de fiecare dată scoate lucrurile la lumină. Vrei să ai autoritate în casa ta? Fii un bărbat, un tată care spui întotdeauna adevărul. Vrei să fii o femeie cu credibilitate, autoritate în casa ta? Vrei să ai autoritate și credibilitate la locul tău de muncă? Fii un om care spui adevărul. Spune-l într-un mod elegant, dar spune ceea ce trebuie. Nu mai minți, nu înflori, nu încerca să te ascunzi. Fii un om realist, fii un om real. Fii un om conștiincios în ceea ce faci, pentru că întotdeauna Dumnezeu scoate lucrurile la iveală. Trei motive pentru a renunța la minciună. Primul argument, primul motiv este pentru că nimic nu rămâne ascuns. Doi, pentru că întotdeauna sunt consecințe. Al doilea motiv pentru care te rog să ții cont de acest lucru, să nu minți și să nu minți niciodată, este că întotdeauna sunt consecințe. Uită-te ce consecințe dramatice. Anania cade jos și moare. Safira primește o întrebare de salvare și apoi cade și moare. Am primit multe întrebări, dar de ce o trăzni Dumnezeu pe loc? Numai Dumnezeu știe. Când vom ajunge în cer, poate ne va lămuri curiozitatea aceasta. Dar știți ce m-am întrebat, Doamne, de câte ori n-am spus și noi câte o vorbă nesărată? Asta nu-i spuneam o prea tare, câte o minciună? Și totuși, Doamne, nu ne-ai trăznit, nu ne-ai pedepsit dramatic. Știți ce îmi spune mie asta? Nu de ce li s-a întâmplat lor drama aceea, ci de ce noi suntem bine, chiar dacă am greșit de atâtea ori. Știți ce spune asta? Că Domnul e bun cu noi, slăvit să-i fie numele. Că bunătățile lui Dumnezeu se noiesc în fiecare dimineață față de noi. Și bunătatea lui Dumnezeu, spune Sfântul Apostol Pavel, trebuie să ne îndemne la pocăință. Dar întotdeauna sunt consecințe în urma minciunii. Îndepărtarea de Dumnezeu. Când noi spunem câte o minciună, spune însuși Hristos, rostim cuvinte de la Satana. Pentru că el este tatăl minciunii și în mod automat te îndepărtezi de Dumnezeu și te apropii de Satana. Iată dar consecința minciunii de fiecare dată, oriunde am spune câte o minciună, este îndepărtarea de Domnul. Apoi îți pierzi credibilitatea. Bărbatul care își minte nevasta nu mai are credibilitate. Femeia care își minte bărbatul nu mai are credibilitate. Când pruncul tău te minte o dată, de două ori, de trei ori, dacă ești un om așezat, nu-l mai crezi, domnule. Când l-ai prins pe cineva cu minciună o dată, bă, s-a întâmplat.
A doua oară, mă s-a întâmplat, nu a fost pe fază. A treia oară, ori e mincinos din fire, bă, ori are probleme foarte serioase. Și tu te mai încrezi în el, de ce? Pentru că în momentul în care cineva te minte, își pierde credibilitatea. Când am început lucrarea pastorală, la 22-23 de ani am preluat prima biserică în sectorul pastoral, țin minte că mi-a spus un frate păstor la începutul slujirii mele, frate Dan, ai mare grijă. O viață întreagă trebuie să te lupți să-ți câștigi credibilitatea, mărturia. Dar câteva momente sunt suficiente să dai cu piciorul în tot ce ai făcut. Niște cuvinte nepotrivite, niște minciuni stupide, ne distrug toată credibilitatea în familie. Atâția tați n-au nicio credibilitate în fața copilor lor. Pentru că, mă, promit, marea cu sara și nu se țin de ceea ce fac. Neveste n-au credibilitate, bărbați, de ce? Că nu spun adevărul. Dacă ești un om al adevărului, ai credibilitate. De fiecare dată când mințim, noi plătim prețul. Ne îndepărtăm de Dumnezeu și ne pierdem credibilitatea. Adevărul înseamnă credibilitate. Când am fost prunc, am auzit o întâmplare foarte interesantă, se spune că undeva pe niște meleaguri, era un băiețel, un păstoraș cu câteva oi la păscut. Și la un moment dat era pus pe glume așa și a început să strige, vine lupul, vine lupul, vine lupul. Oamenii din sat ori sărit în ajutor cu ciomage să bată lupul. Când ajung acolo, nu turmă de lup. El începe să râdă, v-am prostit. Nu, mă rog oamenii acasă, iară, vine lupul, vine lupul, vine lupul. Iară vin oamenii cu ciomegele repede să dea mână de ajutor. Mă, iară nici urmă de lup. Ăsta râdea de se prăpădea. Încă o tură. Vine lupul, vine lupul, nicări lupul. Într-o zi chiar o veni lupul. Și atunci a început să țipe. Vine lupul, vine lupul, vine lupul. Dar toți stăteau să uiteau la el. Ăsta iar are chef de glume. Și nimeni nu l-a luat în seamă. Și a venit lupul, i-a împrăștea toile, luară pe câteva dintre ele, le prăpădiră, pentru că odată ce ți-ai făcut obiceiul să minți, îți pierzi credibilitatea. Cel mai important lucru pe care l-are un om nu sunt funcțiile, nu sunt banii, nu sunt relațiile, este caracterul, credibilitatea. Noi trebuie să fim oameni de onoare care atunci când spunem ceva, soțul, soția, frații, surorile, familia întreagă să se poată baza pe ceea ce spunem noi. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. De ce? Pentru că întotdeauna sunt consecințe în urma minciunii. 2015 a fost un adevărat scandal în industria auto. A fost deconspirată șmecheria de la Volkswagen, s-au instalat anumite softuri ilegale ca să se trișeze testele de emisii. Au fost descoperiți de la Volkswagen o adevărată rușine, amenzi peste amenzi, procese pierdute, pagubă pierdute, mașini reîntoarse în uzini, tot felul de reparații și se spune, pe lângă mărturie și credibilitate, care e cel mai important lucru într-un business, să fii un om credibil ca să ai succes, ce au pierdut ei au fost peste 30 de miliarde de euro. 30 de miliarde de euro, peste 30 de miliarde. Întotdeauna minciuna înseamnă cost. Iacov a fost un om care și-a învățat lecția, dar a învățat-o greu. L-a dus o leacă în ispită și mama sa. Mama s-a zis, mă, Iacov, tu ești preferatul meu. Doi părinți care au avut doi copii și fiecare cu preferatul lui. Ceea ce iară o mare greșeală. Isaac era un om care îi plăcea vânatul. Îi plăcea, probabil era și el o leacă de vânător și îi plăcea de Esau că ăsta era sprinten, era puternic, ăsta era vânător și mânca din vânatul lui. Iacov era mai liniștit, o ajuta pe maică să-și facă unghiile, pe acolo pe acasă, pe la mâncare, ce știu eu, era prunc cu mami, toată ziua cu mama și mama mai atașată de Iacov, tata mai atașat de Esau, fiecare cu preferințele lui. Și la un moment dat aude discuția, mama s-a trage cu urechea, ce discută soțul cu ăsta mai mare? Văd că e cam păducă, oare vrea să-i lase moștenire, mama face testamentul și zice, auzi, Esau, zice Isaac, tu vezi că eu am aproape că am morbit, nu mai văd nimic, numai te pipă, zice, dar nu mai văd aproape nimic. Tu te rog frumos pe când, fă acolo ceva frumos, vânează ceva, un mistreț, o căprioară, un cer, ce poți tu? Adu-l aici, pregătește-mi, zice, să mănânc bine și să te pot binecuvânta înainte de moartea mea. Aude Rebecca și zice, dar cum adică, domne, să rămână binecuvântarea la preferatul lui? Nu, fie toată moștenirea la preferatul meu. Testamentul să-l includă pe Iacov, moștenitor de plin de binecuvântare. Și zice, Iacov, dragă, de urgență face mâncare și te duci la taică tu să furi binecuvântarea. Zice, cum să furgă? Eu, zice, sunt fără pic de păr pe mine, zice, dar ăsta iar e foarte păros. Cum? Mă deconspiră și mă bleastă, mă rog să mă binecuvânteze. Stai liniștit, zice. Merem, luăm niște iez, îi pregătim repede, luăm cheale după ei cu păr cu tot, îi înveles pe tine, lasă că rezolvăm problema. Te parfumezi cu leacă de parfum de Esau și se rezolvă treaba. Și când simte mirosul hainelor lui Esau, era ca, vă dați seama, arăta ca costumat cu pielea de capră, ca și Esau,
În momentul acela începe să-l binecuvânteze și dă toate binecuvântările. Pleacă, vine câteva momente mai târziu, stau și spune: tată, ți-am pregătit mâncare, poftim, mănâncă să mă binecuvântezi. La care taică-su, care nu mai vede, zice: aoleu, zice, dar cine a fost în fața ta? L-am binecuvântat pe el, zice, și pentru tine n-am decât lucruri mai puțin plăcute. Esau începe să plângă cu strigăte mari de la udă toată lumea: tată, binecuvântează-mă și pe mine. Și el plânge mai tare decât taică-su și spune: dragul tati, a venit frate tău cu vicleșul, cu minciună, ți-a furat binecuvântarea. Plânge el de numai se aruncă pe taică-su în brațe, el țucă pe taică-su pe el. Dar binecuvântarea era dată, toată binecuvântarea. Și în momentul respectiv, când iese de la tata, a, zice Iacov, nu, lasă că te rezolv eu pe tine. Moare tata în câteva săptămâni și eu cu mâna mea te omor. O mai făcut el pe acolo câteva planuri cu niște prieteni buni cum să le execute pe Iacov. Rebecca avea servicii secrete foarte bune, află informația și zice: du-te de urgență la fratele meu până se liniștește, zice, mânia lui frate, tu și apoi te chem eu să vin apoi. Se duce șmecherul la profesor de șmecherii. Am băgat de seamă că Dumnezeu de fiecare dată pe unul șmecher îl pune pe mâna uneia mai șmecher decât el, că Dumnezeu vrea să ne mântuiască sufletul, slăvit să-i fie numele. Și Domnul e mai preocupat de caracterul nostru decât de cum ne merge. Și ajunge la Iacov, ăsta îl sucă, îl îmbrățișează. Când îi spune cum l-o păcălit pe taică-su și pe frate-su, zice: tu ești neam din neamul meu, os din oasele mele, te recunosc, ești fantastic, zice, ești ca mine. Nu știu, bietul Iacov, că e nici 10% din unchiul său. Și la un moment dat îi dragă pe una dintre fete și zice: auzi, unchiule, dacă tot îți place pe la tine, așa se făcea în vremea aceea, nu mi-o dai mie pe nevasta, pe ea de nevastă? Ba da, zice. Nu, păi zice, facem nuntă. Nu facem nuntă până nu lucrez 7 ani pentru ea. Și o lucra 7 ani pentru ea. În noaptea nunții, când trebuia să-și ia nevasta, ce să vezi, domne, îl îmbată socru. El avea un plan bine pus la punct. Așa de bat a fost bietul Iacov încât nu și-o dat seama că nu-i nevasta, ci-i soră sa. Vă dați seama, nu a fost cu capsa, adică a fost capsa pusă, nu a fost limpede la cap. Dimineața când se trezește, și se trezește din amorțeală, ce să vezi, constată că de fapt Leia nu îi Rahela. Zice, la bani m-ai înșelat, și ca unc, și ca socru m-ai înșelat. Zice, stai liniștit, nu te necăji, ți-o dau și pasă la altă. De încă 7 ani de zile. 14 ani de zile muncit pentru cele două nevestele lui. Când zice, nu am mama, aș duce la tata, mi-e dor de mama, zice, auzi, dar tu ești ginele meu preferat, unul singur, dar tu ești ginele meu preferat. Nu te-o lăsa să mergi cu mâna goală, vreau să-ți dau niște turme. 6 ani mai lucrează el bietul pentru turmele respective, dar de 10 ori o schimba partea, tot să-l păgubea, să-l păguiască. După 20 de ani, în care zice el, auzi, când era frig afară, mă prăpădeam de frig. Când era cald afară, zice, mă topeam de căldură. Când venea ursul sau lupul și lua câte o oaie, mă puneai să o plătesc. Când cineva fura ceva, mă puneai să plătesc. De fapt, ți-ai bătut joc de mine. Ți-am muncit 20 de ani pentru cele două soții, pentru turmele tale, de 10 ori ai căutat să mă păcălești. M-ai tratat efectiv ca pe un rob. Și încă ceva. La bani ai vrut să mă trimiți acasă după 20 de ani de muncă, cu mâinile goale, adică să-mi ieși nevestele, să-mi ieși nepoții, adică nepoții tăi pruncii mei, să-mi ieși tot ce am. Dar a fost Dumnezeu de partea mea și nu m-a lăsat. Vine la casă, pe taică-su-l găsește în viață, pe frate-su Dumnezeu l-a îndulcit o lecuță. Știți pe cine nu o găsește acasă? Pe mama sa. Mama s-a murit între timp. De fapt, de fiecare dată plătești un cost. Tu zici, auzi, dar cât durează? Da, o lecuță durează, nu durează mult. Durează poate o lună, două, trei, nu. Durează mult mai mult. Niciodată Iacov nu-și mai vede mama care îl iubea așa de mult. Nici măcar la mormântarea lui mama s-a nu participat. Eu fost frică. Nu tot aștepta să trimite după el. Hai acasă, Iacov, că s-o liniștit, frate. Nu s-o liniștit. Vezi că pregătești execuția când te întorci. 20 de ani de umilințe la Laban, 20 de ani de șmecherii, 20 de ani în care se topea de frig și de căldură. El, prunc de bani, gata! Ținut de mamă sa și taică-su numai la aer condiționat. Ce voia el să mănânce, aia mânca. Vă dați seama cât de copilăros a fost? El nu știu să prețuiască nimic, pentru că așa se întâmplă de multe ori. Omul care primește totul pe tavă gratis nu știe să prețuiască ceea ce are. Zice proverbele în felul următor, zic proverbele așa, zice: omul care este sătul dă cu piciorul în facurul de miere. Pentru el nu valorează absolut nimic. Știți cât valorează pentru el binecuvântarea? O mâncare. Dar bine, nu aveau mâncare în casă? Cum să n-ai mâncare, domnule, când tu ești milionar, multimilionar? Păi aveai nu știu câți angajați, aveai nu știu câți bucătari, îți făceau ce voiai. Dar zici, ce mă ție spune mie? Mai stai eu 5 minute să aștept după o altă ciorbă de linte, 15 minute? Acum mi-o trebuie, domnule.
Pentru el tot a fost de 2 lei. Domnule, nimic nu știu să prețuiască absolut nimic. Pentru că, din păcate, a primit totul de gratis. No, după ce a fost protejatul mamei și a lui tata, care nu trebuie nici măcar să se ridice, când a avut el chef din pat, s-a dus el pe mâna unei care efectiv l-a forjat până nu a mai putut. Dar cea mai mare dramă a fost faptul că la nunta lui nu participa nici mama, nici tata. De asemenea, când moare mama lui iubită, el nu poate să fie la mormântare. Uitați-vă câte pierderi atunci când omul minte. Prea multe pierderi. 3 motive pentru a renunța la minciună. 1, pentru că nimic nu rămâne ascuns. 2, pentru că totdeauna și întotdeauna sunt consecințe. 3, pentru că adevărul îți face numai bine. Pentru că adevărul îți face numai bine. Vine Safira după vreo 2 ceasuri și stă de vorbă cu Petru și Petru i-o ia înainte și spune: spune-mi, sora Safira, cu atât ați vândut moșioara? De ce Anania n-are șansa aceasta? Pentru că minciuna pornește de la Anania. Safira doar încuvințează. Și prin întrebarea aceasta îi se oferă posibilitatea să spună adevărul, să-și salveze viața. Dar din păcate, dă cu piciorul în șansa salvării ei și spune o minciună și asta este pentru ea capăt de linie. Ea putea să spună adevărul: frate Petre, ne-a luat satana mințile, n-am fost pe fază, nie în duplecară diavolul, ne pare rău, mie îmi pare rău că am greșit, no, uite, nu-i bine, da, uite, ne-am gândit, uite ce ne-am gândit noi, și s-a luat viața. Dar ea zice: da, frate Petre, cu atâta cât o să-ți bărbat, nu atâta e. Și se prăpădește și ea. Adevărul, în schimb, de fiecare dată se face bine. S-ar putea să se nevese nevastă dacă ne spui adevărul, dar îi trece după aceea și zice: bă, ăsta nu mă minte niciodată. S-ar putea să se enerveze bărbatul tu când îi spui adevărul, dar după aceea zice: bă, am o nevastă credincioasă care e serioasă și spune adevărul. S-ar putea să nu-i pice bine cuiva din proximitate dacă îi spui realitatea, dar după aceea, dacă îi spui într-un mod frumos, elegant, va zice: mă, omul să-mi spune adevărul și vei câștiga autoritatea, vei câștiga respectul omului respectiv. Adevărul este foarte important, nu ne face decât bine. Când noi spunem adevărul, noi ne facem bine sufletului nostru. George Washington, probabil cel mai mare președinte american, povestește o situație din copilăria lui când într-o zi o primit așa un toporaș și s-a gândit ce să facă. Avea un cireș frumos cu cireșe extraordinare, coapte bine și s-a gândit ce să facă cu toporul ăsta, cum ar putea să-l probeze o leacă. Și s-a dus și a dat 2-3 lovituri la tulpina sau la rădăcina cireșului. M-a văzut că taie bine și s-a hotărât să-l taie jos. Când a văzut că l-o tăia jos, a văzut să acopăr cumva ce are pruncul. Apropo, psihologii spun că un copil este conștient de minciună. Minte el mai repede, dar este conștient un copil de rând, undeva de la 6-7 ani, e conștient că a spus o minciună și totuși o spune. El a fost conștient că a greșit ceea ce a făcut și a început să acopere acolo, a dus ceva să acopere unde a tăiat cireșul. Dacă nu uitai că s-a uitat, mă, unde e cireșul meu în care să mănânc cireașe? Nicări. Și îl întreabă: George, ce știi de cireș? Și eu cam da, să mă văzut și toporișca pe acolo. Tată, zice, ce să zic? L-am tăiat. O, George, zice, Dumnezeu să te binecuvânteze. Nu că l-ai tăiat, ci că mi-ai spus adevărul de la început. Oricum, eu știam că tu l-ai tăiat. Că zice, am văzut toporul. Dar apreciez că mi-ai spus adevărul. Băiete, întotdeauna să spui adevărul, oriunde vei fi, pentru că asta te va ajuta în viață. George Washington a ajuns președintele Statelor Unite ale Americii. A fost un om caracterizat de o integritate extraordinară și oamenii, chiar și adversarii lui politici, spuneau că este un om care atunci când spune ceva te poți baza pe ce spune, pentru că este un om corect, un om care spune adevărul. Adevărul i-a făcut numai bine în viață. Există o poveste foarte interesantă, este spusă de Immanuel Kant, este o povestioară despre tatăl său, se spune că la un moment dat taicăsul Ionatan s-a dus prin pădurile Poloniei și la un moment dat se întâlnește cu niște bandiți, cu niște hoți. Ăștia erau mai mulți, el era mai în vârstă și zic: bătrâne, dă-ne toți banii pe care ai. El se caută prin buzunare, vede ce are pe acolo și dă ce are. Ce-o crezut că are, se duce el că se duce și sub șaua calului o simți ceva tare. Aoleu, zice, mai am niște galbine aici, am uitat de ei. Dar zice, eu am spus că n-am nimic, i-am dat tot ce am, nu mai am nimic, tot am dat. Și ce s-a gândit bătrânul Kant? Să se întoarcă la hoți. Când îl văd hoții, mă, ce vrea asta acum? Vin după bani? Zice, bună ziua, vă rog să mă iertați, zice, din cauza emoției cu dumneavoastră, zice, am uitat că mai am ceva bani aici sub șaua calului, poftiți-și pe ăștia. Eu sunt creștin și vreau să spun adevărul. S-a uitat unul la altul, ăștia erau, puteau fi pruncii lui, s-a uitat unul la altul și eu cuprin sfânta rușine. Și spune Kant, a venit unul dintre ei și spune: domne, vă rog să ne iertați, ne pare rău, i-a dat înapoi toate lucrurile, l-a ajutat să se urce înapoi pe cal. Și-a zis, să-ți ajute Dumnezeul tău.
Și spunea Kant, am învățat de la tata că adevărul e foarte important de spus. Viața ne aduce de multe ori în situații în care zici, mă, dacă spun adevărul pierd bani, dacă spun adevărul îmi pierd credibilitatea, dacă spun adevărul îmi pierd relații. Până la urmă, de fapt, nu pierzi nimic. Și dacă se supără cineva, îi trece după aceea, va înțelege, dai un om de onoare, un om cinstit, un om credibil. M-am gândit la David, a păcătuit cu Batșeba, a înscenat toată execuția lui Hetitul prin sabia fiului lui Amon, trece un an și jumătate, n-are pace, n-are bucurie. Domnul tot așteaptă să se pocăiască, nu se mai pocăiește și într-o zi îl trimite pe prietenul lui Natan. Biblia ne mai vorbește despre un caz în care un proroc a venit la un împărat și împăratul l-a executat când e prorocit. Vine și spune, auzi, David, hai să zic ceva. Într-o cetate era un om bogat și un om sărac. La omul bogat, zice, a venit o cunoștință și a trebuit să-i pregătească ceva de mâncare. Și zice, nu s-o îndura să ia din mielușei lui, din oile lui, ci s-o dus, zice, la sărac, care avea și el o mielușă. O trata ca pe fata lui, cu atâta gingășie. Și o smuls-o din brațele săracului și o tăiat-o, pregătit-o pentru omul bogat. David, cu un simț al dreptății fantastic, arde, se ridică în picioare, trăznește, tună, fulgere, este vrednic de moarte, vios de Domnul, să dea înapoi patru miei, cum spune legea. Și acum spune ceva Natan, care astăzi e ușor de citit, dar atunci nu a fost greu să o spui. Nu era ușor să o spui. Că spui tu împăratului care are drept de viață și de moarte, tu ești omul acesta. Știți ce spuneau cei mai mulți, erau în locul lui David? Eu am fost eu pe câmpul de război, l-am pus eu pe Urie Hetitul. Se spune că atunci când este o informație importantă, cercul de încredere trebuie să fie foarte restrâns. El cu Ioab, generalul de război, conducătorul armatei, erau foarte apropiați. Informația n-a avut de unde să sifoneze. Cine a spus Ioab? Nu. A descoperit Dumnezeu, Duhul Sfânt. Și zice, auzi, tu l-ai executat de fapt prin sabia fiilor lui Amon. Putea să spună, nu, eu am greșit tactica, domnule, ce, eu, păi ne vom muri, domnule, ce, de ce să nu iau? Dacă-i văduvă, ce? Nu sunt eu împărat, n-am drept eu să fac ce vreau, cine ești tu, mă? Știți ce spune David în momentul acela? Zice, am păcătuit. Și o spune cu toată sinceritatea și compune un psalm al pocăinței fantastic, psalmul 51, împotriva ta, Doamne, împotriva ta am păcătuit și am făcut ce este rău înaintea ta. Așa că vei fi drept în decizia ta. Doamne, nu lua de la mine Duhul Tău cel Sfânt, dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale, sprijinește-mă cu un duh de bunăvoință. Și profetul îi spune din partea Domnului David, așa vorbește Domnul, nu vei muri, Domnul îți iartă păcatul. Vor fi anumite consecințe și familia ta va avea necazuri pentru că ai început toată situația aceasta și ai făcut pe Domnul de râs. E o altă paradigma a Vechiului Testament. Dar uitați-vă, David își recunoaște păcatul și Domnul, pentru că își recunoaște păcatul, spune, te iert. Nu există iertare fără pocăință. Nu există iertare fără pocăință. În perioada comunistă au fost și frați care i-au turnat pe alții. Au fost unii care s-au adunat așa câțiva între ei turnători și au zis, ne mărturisim unii altora greșelile. S-a ridicat un om la Dumnezeu și a spus, auzi, greșelile nu se repară între alți turnători, ci ți le asumi. Asta înseamnă pocăință. Spunea Dietrich Bonhoeffer, marele teolog german care a fost asasinat de Hitler, spunea în felul următor, nu există iertare fără pocăință. Frații mei, niciodată Dumnezeu nu este gata să ne ierte păcatul câtă vreme nu ne pocăim. Putem noi să strigăm, putem să râdem, putem să plângem, putem să facem ce vrem. Fără pocăință nu este iertare. Trei motive pentru a renunța la minciună. Unu, întotdeauna lucrurile nu pot rămâne ascunse. Întotdeauna lucrurile ies la suprafață, nimic nu va rămâne ascuns. Doi, pentru că întotdeauna sunt consecințe. Te îndepărtezi de Domnul, îți pierzi credibilitatea. Și trei, pentru că adevărul îți face numai bine. Sfântul Apostol Pavel în Efeseni, capitolul 4, versetul 25, spune, frații mei, surorile mele, lăsați-vă de minciună. Și fiecare dintre voi să spună aproape lui său adevărul. Să ne ajute Domnul acesta. Și când noi ne lăsăm de minciună și ne spunem unii altor adevărul în familie, în biserică, în societate, pe stradă, între vecini, între cunoștințe, noi îl avem pe Domnul aproape, avem credibilitate
și suntem binecuvântați de Domnul. De ce să spui întotdeauna adevărul? Pentru că nimic nu poate rămâne ascuns. Pentru că întotdeauna sunt consecințe și pentru că adevărul îți face numai bine. Vă invit să vă ridicați în picioare în momentele acestea. Aș vrea să ne rugăm lui Dumnezeu și aș vrea fiecare dintre noi să venim înaintea Domnului, să ne uităm în viața noastră. Poate s-a întâmplat astăzi, poate săptămâna aceasta, poate pentru unii este un mod de viață, că mai scăpăm cât e o nesărată. Se spune Domnului, Doamne, iartă-ne și dă-ne putere să ne pocăim. Și ajută-ne, Doamne, să spunem adevărul în relație cu Tine. Să spunem adevărul în familie noastră, să spunem adevărul în proximitatea noastră, oriunde suntem, să fim oameni adevărului. Plecăm fețe și cu toții ne rugăm.